Domnișoarelor, doamnelor și domnilor, bună ziua la o nouă ediție a emisiunii deja dragi dumneavoastră Dobrogea Albastră. O emisiune care își propune să scoată în evidență și în același timp să exploreze toate aspectele care sunt relevante cu privire la oportunitățile și în același timp responsabilitățile legate de vecinătatea dintre Dobrogea, Dunăre, Delta și Marea Neagră, toate aspectele pe care considerăm că ar trebui ca să le luăm în considerație și să le supunem atenției dumneavoastră. Astăzi dorim să abordăm o temă care poate pare foarte firească și aceasta se referă la navigație costieră, în principal navigația de croazieră folosind iahturi. O activitate care, ați văzut și dumneavoastră în foarte multe alte zone, este foarte dezvoltată, foarte vizibilă și relevantă și am vrea să vedem cum anume am putea să încurajăm și să sprijinim, să promovăm acest tip de activitate. Din fericire, această intenție a fost facilitată de inițierea unui proiect care se referă exact la această temă, un proiect care este coordonat de către Centrul pentru Studii de la Marea Neagră și de asemenea un consorțiu care include parteneri din toate țările riverane Mării Negre și, de asemenea, parteneri cu expertiză din Uniunea Europeană. Vom vorbi în continuare în limba engleză. Ladies and gentlemen, we are now introducing... Doamnelor și domnilor, prezentăm acum colegii din acest consorțiu al proiectului Black Sea Cruise. Proiectul este coordonat, după cum a menționat, de doamna Georgia Cianzi. Aceasta reprezintă o instituție foarte importantă care se numește Centrul Internațional pentru Studii la Marea Neagră, localizat în Atena. Representing a very important institution that is called International Center for Black Sea Studies, located in Athens. Deci, Georgia, salut! Bine ai venit în cadrul emisiunii noastre! Hello, Dr. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Sunt foarte încântată să fiu alături de dumneavoastră astăzi pentru a discuta despre acest important și nou lansat proiect pentru regiunea Mării Negre. După cum ați menționat, și vă mulțumesc pentru cuvintele dumneavoastră amabile, reprezint Centrul Internațional pentru Studii la Marea Neagră. Este un centru regional de cercetare și think tank-ul Organizației de Cooperare Economică la Marea Neagră. Avem sediul la Atena. Let me introduce now the other participants and mulțumesc. Permiteți-mi să vă prezint acum celălalt participant și celălalt membru al consorțiului proiectului. Așadar, domnul Mateo Boci este un expert în domeniul maritim care lucrează într-un grup de consultanță din Franța. That is from France. Mateo, bine ai venit, Mateo, în cadrul emisiunii noastre. Thank you, Eden. Mulțumesc, este foarte plăcut să fiu cumva în România, chiar dacă în aceste zile este atât de dificil să te deplasezi. Sunt foarte bucuros să vorbesc despre acest proiect, întrucât suntem foarte fericiți să îl începem în sfârșit. După cum ați spus, sunt foarte experimentat în politica maritimă, economia albastră, de ceva vreme, încă de la primele lucrări ale Comisiei Europene la începutul anului 2010 am lucrat la asta și acum am lucrat destul de mult, desigur, de-a lungul Mării Negre. Personal, sunt liber profesionist, dar sunt asociat cu ei în acest proiect și au fost foarte activi. Compania franceză cu sediul în Normandia, deci destul de departe de locul în care ne aflăm acum, dar am lucrat mult în zona Mării Mediterane și Mării Negre în cooperare cu proiectul european. Thank you very much. Thank you, Matteo. So, Georgia,
Mulțumesc, mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, Mateo. Așadar, Georgia, să începem acum mai întâi cu prezentarea acestui centru important. Deci dacă ai putea spune câteva cuvinte despre Centrul Internațional pentru Studii la Marea Neagră și despre tipurile de activități pe care le desfășurați. Mulțumesc, domnule profesor Mahmood. După cum am spus, centrul a fost înființat în 1998, așa că practic funcționăm de mai bine de 20 de ani. Suntem think tank-ul Organizației de Cooperare Economică la Marea Neagră și avem sediul la Atena, iar activitățile noastre sunt implementate într-un mod divers, incluzând evenimente regionale, evenimente științifice, elaborarea de studii și lucrări, dar mai presus de toate, scopul nostru este promovarea unui dialog constructiv între părțile interesate din regiunea Mării Negre și alți parteneri internaționali, regionali și intensificarea cunoștințelor și consolidarea capacităților, în special ale tinerilor din regiune. Reprezentăm 12 state membre ale Organizației de Cooperare Economică la Marea Neagră, printre care și România, desigur, și după cum ați menționat, avem sediul la Atena, Grecia. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult! Center has quite a long history. Acest centru are o istorie destul de lungă și în prezent este deja o organizație pe deplin dezvoltată, cu o largă recunoaștere internațională și chiar cu o expertiză clară în regiunea extinsă a Mării Negre. Let's say with a clear expertise on extended Black Sea region. So thank you for. Așadar, vă mulțumesc pentru toate activitățile și studiile pe care le derulați acolo. So with your permission, I would like to kindly invite Mateo to say a few words about. Așadar, cu permisiunea dumneavoastră, aș dori să-l invit cu amabilitate pe Mateo să ne spună câteva cuvinte despre expertiza pe care o are în acest tip de studii cu privire la transportul maritim pe distanțe scurte, navigația de croazieră și yachting-ul în diferite tipuri de zone de coastă și despre expertiza companiei și, desigur, expertiza care a fost obținută în cadrul proiectelor anterioare. Yes. Thank you again. So, yeah, maybe I start first for the company because actually this idea started. Da, mulțumesc din nou. Deci da, aș începe mai întâi din perspectiva companiei, deoarece, de fapt, aceste idei au început de la angajamentul fondatorului companiei. Din nou, compania are sediul în nordul Franței, dar a oferit mult sprijin politic, a existat o consolidare a capacităților în materie de aspecte tehnice și abilități, dar și în ce privește dezvoltarea strategică a bazinului maritim și cred că acest proiect, în mod particular, a fost declanșat într-un fel de o discuție privind navigația sau ceva de genul a fondatorului, unde s-a spus că toată această frumusețe și tot acest potențial al bazinului maritim ar putea merita cu adevărat un model diferit în sectorul de croazieră. Am lucrat la asta și lucrez cu ei deseori în zona mediteraneană și, cu siguranță, cred că vom vorbi mai târziu sau doar mai târziu despre această problemă și oportunitate pe care o discutăm în cadrul proiectului, dar modelul de croazieră care a avut mare succes și anume mega croaziera standard, știm cu toții că acest lucru nu este sustenabil din mai multe motive pe care le vom aborda mai târziu și în aceste zile, ceea ce este de asemenea interesant într-un fel sau altul privind sectorul de croazieră este că acel model a fost afectat foarte mult de criză, de criza COVID. Deci, practic, transferăm toată expertiza pe care o avem în Mediterană, dar și expertiza pe care o avem în lucrul pentru un proiect de asistență tehnică de-a lungul Mării Negre de ceva ani încoace. Așadar, acesta este palmaresul pe care îl avem. You know, usually when myself I grew up on the Black Sea coast. Da, știți, de obicei când eu am crescut pe coasta Mării Negre și încă din copilărie făceam uneori comparații. We were not that used to see
Așadar, pe de o parte, nu eram chiar atât de obișnuit să vedem în zonele de coastă românești prea multe iahturi sau embarcațiuni mici. De exemplu, mi-amintesc că a fost un eveniment foarte important la un moment dat, când un scriitor foarte cunoscut și-a construit propria embarcațiune și a prezentat-o ca pe o experiență unică în viață și apoi a început să facă croaziere și așa mai departe. Dar acel gen de experiențe erau destul de rare pe litoralul românesc. Lifetime experience, and then he started to make cruises and so on. But those kind of experiences were quite seldom on the Romanian coast. On the other side, pe de altă parte, uitându-ne la filme și așa mai departe, vedeam alte zone, cum puteți observa, de exemplu, împrejurul Regatului Unit, unde există atât de multe porturi de agrement și locuri pline de diferite tipuri de embarcațiuni și nave de genul acesta. Full of different type of boats and vessels like that. On the other side, in the Mediterranean, there are also a very crowded, let's say, fleet of these kind of activities. Pe de altă parte, în Mediterană există de asemenea o foarte aglomerată flotă de acest gen de activități și așa mai departe. Deci chiar există diferite tipuri de cultură. De exemplu, în Olanda puteți găsi adesea unele familii care pleacă efectiv pe mare, își amenajează sau construiesc un tip mic de embarcațiune, dar pleacă zilnic pe acele embarcațiuni și mai există alte câteva țări occidentale. There are several other Western countries. So, of course, do you know, have you ever thought to the aspects? Așadar, bineînțeles, știți, v-ați gândit vreodată la aspectele comportamentale sau culturale sau sociologice ale tipului de diferențe dintre regiunile Europei în abordarea subiectului transportului maritim pe distanțe scurte? In addressing the short sea shipping subject. Yeah, maybe let me get a detour to answer your question. Da, lasă-mă să divaghez puțin pentru a răspunde la întrebarea ta. Eu am crescut în Genova, deci în Mediterană și m-am născut acolo și evident suntem lângă mare. Ei bine, poate, sper că majoritatea telespectatorilor dumneavoastră știu unde se află Genova, dar este chiar în fața cursului de apă. Acolo, atunci când eram copil, exista un port mare, exista un mare port pentru nave de croazieră și nu numai, și aveam o activitate foarte dezvoltată pe tot parcursul anului a prietenilor, tatălui meu, mici porturi de agrement, iahturi, flote și asta continua chiar și iarna și apoi de două ori pe an, mai mult sau mai puțin, existau feriboturile, iar apoi a existat o creștere exponențială a navelor de croazieră imense. Imense, adică cred eu că erau mai mari decât cea mai mare clădire din oraș. Așadar, vedeai acest lucru masiv care venea și pleca, așa că acela poate că a fost un mic șoc cultural. Dar nu aș vrea să răspund așa. Cred că acesta este un punct de vedere pe care încercăm să-l promovăm în cadrul proiectului nostru, potrivit căruia, indiferent de cultura locală și de obiceiurile locale și de punctele tari locale, de fapt, pentru că atât coasta românească cât și coasta din Genova, dacă îmi permiteți, sunt destul de frumoase, există mult potențial acolo, dar există o abordare standard și o abordare din ce în ce mai detașată în materie de croazieră, în nave de croazieră din ce în ce mai mari, care nu a luat în considerare cu adevărat cultura locală și specificul local. Deci, dacă întrebarea dumneavoastră este că poate există dificultăți în cultura locală care limitează răspândirea modelului de dimensiuni mici, cred că în principal sunt dificultățile din sector de a se adapta la cultura locală, astfel încât a devenit un sector în sine. Am avut un prieten, din nou la Genova, care s-a mutat în SUA și apoi la Geneva, iar slujba lui pentru o mare companie de croazieră, pe care nu o menționez, a fost să țină practic oamenii la bord. Era vorba despre un casino plutitor și, de fapt, au încercat să țină oamenii la bord cât mai mult posibil, deoarece acolo au făcut bani. Iar din perspectiva casinoului, atunci când în cele din urmă ajungi într-un port, în momentul în care pierzi, atunci apare o problemă. Dar, ok, nu este o critică cu privire la acea abordare, ci este doar vorba despre modul în care acea afacere funcționează și cred că ceea ce încercăm să facem aici este
să ne întoarcem puțin la cultura locală și să revenim la discuția cu oamenii locului, experții locali, diferiți factori decizionali, dar și afaceriști și să încercăm să-i ajutăm să revină la potențialul propriu și să privească înapoi înspre propria lor cultură și să dezvolte o ofertă începând de acolo. Îmi pare rău că am oferit un răspuns lung la o întrebare foarte clară. I would like to invite Georgia to answer to our the following question because you know here in Romania we use to learn. Așadar, aș dori să o invit pe Georgia să răspundă la următoarea întrebare pentru că aici în România învățăm la istorie că din cele mai vechi timpuri cei mai buni marinari din regiune erau grecii și că foloseau acest tip de embarcațiuni mici și pe baza acelor embarcațiuni mici au deschis diferite colonii aici pe litoralul românesc, dar și în Bulgaria și de asemenea în nordul Mării Negre au inițiat ceva comerț. Au făcut și unele, să le zicem, construcții, aducând acolo o mulțime de cunoștințe din patria lor sau din ținuturile pe unde treceau și da, am putea spune că civilizația a început în legătură cu acest lucru. Așadar, din această perspectivă, cum a apărut ideea? Care este scopul proiectului și obiectivele acestui proiect, Black Sea Cruise? Passing over and we could say that the civilization started and connection to this. So from that perspective, how came the idea, what is the scope of the project and the objectives of this project Black Sea Cruise? Thank you. Very interesting introduction to the project. Mulțumesc! O introducere foarte interesantă a proiectului. Aș spune că scopul proiectului a pornit în primul rând din necesitatea de a sprijini afacerile locale și de a se implica în croazierele de dimensiuni mici și de altfel în turismul din regiune, în țările Mării Negre și, în continuare, să includem rolul nostru în regiune de a sprijini consolidarea capacităților și dezvoltarea durabilă în țările Mării Negre, la nivel local, național și regional. Am creat un consorțiu foarte interesant și foarte proeminent, incluzând, așa cum ați menționat mai devreme, experți proeminenți din Uniunea Europeană și 6 parteneri locali foarte importanți din cele 6 țări riverane Mării Negre. Și suntem foarte norocoși să cooperăm cu Universitatea Ovidius din Constanța în calitate de partener din România. De fapt, scopul acestui proiect, proiectul Black Sea Cruise, este de a evalua situația, cadrul, așa cum este până acum, în regiune, adică croazierele de dimensiuni mici și yachtingul și de a se angaja în consultări naționale cu partenerii din cele 6 țări și pentru aceasta proiectul prevede organizarea de ateliere naționale pentru a se angaja într-un dialog activ cu părțile interesate din regiune. With the stakeholders of the region, I imagine that the national workshop. Îmi imaginez că atelierul național, de fapt nu-mi imaginez, sper că circumstanțele, condițiile vor permite ca atelierul să se desfășoare cu prezență fizică în Constanța, va fi o ocazie frumoasă pentru noi ca să și vizităm regiunea și să ne angajăm în aceste consultări, așa cum am spus, și în final să propunem un set de politici, recomandări pentru afacerile și părțile interesate locale din regiune. Our aspiration, and I will conclude with that, is that we will create the basis. Aspirația noastră, și voi încheia cu aceasta, este de a crea baza pentru a putea privi pe mai departe industria, sectorul, industria de croazieră de dimensiuni mici, că acest proiect pe care îl derulăm doar timp de 15 luni până anul viitor, în martie, va genera condițiile și cadrul pentru a putea continua angajamentul și a include mai multe aspecte în acest cadru. Thank you. Thank you. Very, very important. Let's say
sort of setting. Mulțumesc, mulțumesc, foarte important, să spunem, un fel de stabilire a agendei pentru activitățile viitoare din acest domeniu și acest lucru va oferi posibilitatea multor altor activități de colaborare între țările riverane în promovarea acestui tip de activități. Thank you. I would mulțumesc. Come to Matteo with the following question. So aș reveni la Matteo cu următoarea întrebare. Așadar, sunteți coordonatorul științific al proiectului și sunteți responsabil cu, să spunem, contextul științific. Să începem de la diferențierea dintre, să zicem, clasica afacere a navelor de croaziere de dimensiuni mari și navele de croaziere de dimensiuni mici, yachting-ul. Dacă puteți introduce acest concept și să-l clarificați pentru cei care ne urmăresc. If you can introduce this concept and to make it clear to our followers. Da, bine, desigur, vreau să spun că sunt un fel de coordonator pe partea științifică, dar nu fac asta de unul singur și nu sunt atât de încrezut. Adică există un grup mai mare de echipe, de colegi, în echipa de coordonare, dar evident știu că în fiecare țară există instituții relevante, există experți relevanți. Așadar, încerc să conduc discuția. Dar, într-adevăr, merită menționat, este posibil să aveți câteva diapozitive de afișat, așa că doar anunțați-mă. Ideea este că, așa cum am menționat, modelul standard este un model care este de fapt condus de un operator de croazieră. Este un model care se bazează pe un pachet relativ standard pe care toată lumea îl place, într-un fel, pe acesta s-a dezvoltat industria croazierelor și aveți anumite escale, adică oprirea în fiecare port, de obicei în fiecare săptămână sau ceva de genul acesta și vizitați diferite porturi și apoi luați oferta tipic mediteraneană. Puteți vizita Atena, puteți vizita Istanbul, etc. Și atunci, problema cu asta este că, așa cum am spus mai devreme, oferta voastră se bazează pe modul în care proiectați pachetul, modul în care dețineți și taxați pentru vânzarea acestei oferte, modul în care controlați oamenii, operatorul de turism care vinde acest bilet, modul în care construiți, reparați și manevrați navele, ambarcațiunile. Toate acestea sunt lucruri care se fac în principal în afara destinației, adică evident operatorii mai mari și proprietarii navelor, probabil că știți, au sediul în Grecia, dar dacă adăugați construcția și proiectarea navelor, care pot fi chiar internaționale, aveți croaziere locale, care adesea nu sunt nici măcar mediteraneene în acest caz, așa că de întregul lanț valoric, așa cum spuneam tehnic, beneficiază de obicei operatorii din afara regiunii sau doar câțiva operatori mari cu poate ceva forță de muncă de nivel scăzut utilizată în porturi. Și apoi, desigur, aveți vizitele. Dar vreau să spun, cam știm, nu? Sunteți în vizită, vă împingeți căutând 3 sau 4 locuri, apoi la un moment dat ajungeți într-un magazin care vă vinde lucruri. Dar toate acestea sunt gestionate în principal de cei care oferă pachetul. You push in looking 3 or 4 places, at a certain point you ended up in some shop that sell you stuff, but this is really all managed mainly by those just, that provide the package. Just as an example, for instance, Constanța is a, let's say, target cruising standard cruising destination. Doar ca un exemplu. De exemplu, Constanța este o destinație de croazieră standard, așa că avem un terminal situat în portul Constanța care este certificat la nivel internațional, cu toate serviciile necesare pentru acest gen de activități. Apoi există, după cum ați menționat, servicii diferite pentru diferite tururi care sunt de asemenea limitate de timpul de ședere, de timpul de oprire a embarcațiunii respective. Din păcate, este destul de dificil să se pună mai mult accent pe cele mai valoroase, să le spunem, destinații, cum ar fi Delta Dunării, care necesită mai mult de sau aproape o zi pentru a o avea în program, apoi putem avea diferite alte locuri care ar putea să fie integrate. Requires more than or almost one day to have it in the schedule, then you have different other places that can be let's say integrated. There are some vineyards with very nice wines in the region. So
In most of the cases, these are, let's say, există câteva podgorii cu vinuri foarte bune în regiune, așa că în majoritatea cazurilor, acestea sunt transformate în diferite tipuri de pachete standard care sunt prezentate într-un pliant oferit turistului, persoana participantă la croazieră, iar acea persoană selectează unele dintre aceste opțiuni, unele dintre ele sunt introduse în pachetul standard, altele sunt doar opționale și, după cum ați menționat, există câteva posibilități de oprire pentru câteva ore într-un centru comercial sau ceva similar. Așadar, după cum ați menționat, totul este planificat. Există acest tip de servicii standard. Fiecare dintre aceste servicii acolo sunt, aș putea spune, foarte clar organizate doar pentru a fi integrate în întregul pachet al turului oferit de compania respectivă. Și, desigur, toate veniturile, unele dintre ele, desigur, sunt împărțite între companii locale, restaurante și așa mai departe. Sunt negociate pentru o sumă limitată de bani, pentru un număr de turiști și, desigur, beneficiile se îndreaptă către acei care au proiectat și investit în acest concept. Are shared between local companies, restaurants and so on. There are negotiated for a limited amount of money for a number of tourists and of course the benefits are going towards those who designed and invested in this concept. Yeah, exactly. I mean, frankly speaking, no, playing the devil advocate. I mean, da, exact. Adică, sincer vorbind, joc rolul avocatului diavolului. Adică, în principiu, este ok, știi? Acesta este un sector care s-a dezvoltat. Știm că activitatea portuară se bazează pe acest lucru pentru a avea unele beneficii. Dar problema este că, în practică, creează o puternică dependență de actorii străini. În fapt, se bazează mai ales pe vizitatori internaționali, chiar globali, care nu sunt atât de interesați. După cum spuneți, s-ar putea opri pentru câteva ore. Chiar aveți anumite rețete la un nivel extrem, deci un pic extrem, dar aveți chiar o rețetă a ceea ce trebuie să serviți pentru a satisface gusturile și interesul vizitatorilor mai degrabă decât să exploatați și să vă oferiți cultura și de asemenea limitați, creați un fel de efect descendent în care, după cum știți, depuneți mult efort, cheltuiți mulți bani, o recompensă într-o ofertă standard și nu cu valoare adăugată, astfel încât alți operatori sunt și ei afectați negativ. Așadar, după cum spuneți, trebuie să valorificați oferta pentru a concura și pentru a deveni mai ieftină, mai bună și acest lucru nu se întâmplă. Deci ideea pe care am discutat-o și aceasta este ceva care există într-o oarecare măsură. Just let me point that also the problem is that the doar permiteți-mi să subliniez că, de asemenea, problema este că timpul necesar pentru a putea organiza un astfel de tip de croazieră sau tur necesită ani de pregătire și când ai o situație ca acum, începută din 2014 cu conflictul din Crimea în zona Mării Negre, toate liniile de croazieră au fost suspendate automat și din 2014 nu mai există activitate de croazieră aici și nu știm când va fi favorabilă situația politică și când acest lucru se va întâmpla. Pregătirea va dura iar câțiva ani și așa mai departe. Since 2014 there is no more cruising activity here and we don't know when the political situation will be favorable and when that situation will occur then it will take also a few years for preparation and so on. So there is a very high delay. Deci există o întârziere foarte mare în abordarea acestui tip de activități. Desigur, suma de bani și suma fluxurilor sunt probabil mai mari. Vorbim despre o dimensiune diferită de afaceri, dar există multe constrângeri de genul acesta. But there are many constraints like this. So with your permission, Așadar, cu permisiunea dumneavoastră, vă propun să ne oprim aici pentru o pauză și apoi vom începe imediat și vom continua cu următoarea opțiune. The next option. Domnișoarelor, doamnelor și domnilor, bună ziua din nou. Continuăm emisiunea noastră Dobrogea Albastră, din ce în ce mai albastră. Pentru că astăzi discutăm despre un subiect foarte interesant și anume despre turismul de croazieră costier la Marea Neagră. Împreună cu doi specialiști de excepție, este vorba despre doamna Georgia
Chansi de la Centrul Internațional pentru Studii la Marea Neagră și domnul Mateo Boci, expert în domeniul serviciilor maritime și participând din partea unei societăți de consultanță din Franța. So, Mateo, we stopped before the break discussing about... Deci, Mateo, ne-am oprit înainte de pauză discutând despre avantajele și constrângerile modelului de afaceri standard de croazieră. Deci, acum, haideți să continuăm cu alternativa, vă rog. Permiteți-mi să subliniez ceea ce tocmai ați spus, deoarece era important. Spuneați că în prezent, în modelul standard tradițional, aveți doi omologi, comunitățile locale, să spunem administrația portului Constanța, comunitățile, afacerile și un operator internațional, iar această relație este de fapt părtinitoare față de operatorul internațional. Deci, la nivel local, se fac multe investiții, infrastructura voastră portoară, aveți de-a face cu o mulțime de oameni care vin într-un timp foarte limitat, deci există deșeuri, utilizarea apei, deversări, poluare, deci sistemul este foarte dezechilibrat și este foarte fragil. Așadar, depindeți foarte mult de... și de asemenea blocajele de trafic, deoarece când aveam, pentru că de o lungă perioadă de timp nu mai avem nave de croazieră, dar la o singură oprire au stat în același timp 50 de autobuze mari care aduceau toți turiștii în oraș. Deci există părți vechi ale orașului blocate și așa mai departe. All in the city, so there are, let's say, like all parts of the city blocked and so on. Exact, și de obicei te duci într-o parte limitată, apoi te uiți și traversezi un colț și nu este nimeni. Asta am experimentat cu toți. Deci croaziera de dimensiuni mici este oarecum opusul. Într-un fel este un concept simplu. În realitate te raportezi la o scară mai mică, spui, ok, ascultă, să încercăm să uităm puțin această idee pe care o avem, să alegem nave mai mici, un grup mai mic de vizitatori, dar imediat acest lucru devine interesant, deoarece puteți începe atunci să faci ceea ce dumneavoastră chiar înainte de pauză spuneați că nu este posibil să faceți acum. Deci puteți să planificați un pic mai bine, puteți folosi constructori locali, feriboturi locale, puteți avea o ofertă locală ceva mai focusată cu care puteți sta mai mult într-un loc. Puteți crea legături cu restaurante locale, aveți mai puțin oameni de care să vă ocupați, astfel încât să îi puteți desfășura mai bine. Desigur, asta înseamnă că aveți nevoie de o ofertă locală mai bună, de afaceri și operatori mai bine integrați la nivel local, trebuie să renovați feriboturile, infrastructura pe care poate nu ați făcut-o pentru că nu erau necesare pentru o croazieră de dimensiuni mari, așa că tot veți avea nevoie de investiții, dar acestea sunt investiții pe termen lung și apoi ați spus un factor important, ceva ce puteți controla. Deci nu investiți pentru ca altcineva să exploateze sau să stabilească ce este bun sau rău, dar vă planificați cu adevărat și puteți de asemenea să faceți mult mai mult pentru vizitatorii locali. Așadar, îi puteți ajuta chiar și pe oamenii din Constanța să meargă în delta Dunării și poate chiar să dezvoltați oferte transfrontaliere, așa că se deschide într-adevăr o gamă largă de elemente interesante care sunt exact genul de lucruri care nu sunt posibile cu o companie de croazieră mai mare. Este mai ușor să o facem, poate de-a lungul anului, este mai ușor să nu depinzi foarte mult de tendințele globale, astfel încât să poți rămâne mai local. În aceste zile, din păcate, bănuiesc că probabil efectul pandemiei va rămâne mult timp, așa că va trebui să vă preocupați de faptul că aveți mulțimi în orașe, mulțimi la oaltă și nu cred că aceasta va mai fi calea de urmat. Deci puteți lua în considerare și acest lucru care este destul de important. Of course, you pointed out on the most important aspects of short sea cruising that actually has also a longer history, isn't it? Because there were thousands of years when the people were doing that all around the shores. Bineînțeles, ați subliniat cele mai importante aspecte ale croazierei pe distanțe scurte, care are de fapt o istorie mai lungă, nu-i așa? Pentru că au fost mii de ani când oamenii făceau asta în jurul țărmurilor. Și i-am menționat mai înainte, Georgiei, faptul că grecii erau de fapt promotori foarte importanți ai acestui tip de navigație aici, în regiunea Mării Negre. Așadar, cu permisiunea dumneavoastră, aș dori să continui cu Georgia, întrebând-o care ar fi categoriile de părți interesate și categoriile de beneficiari finali ai acestui proiect. The kind of categories of
end beneficiaries of this project would have been? Georgia. Thank you. Yes, thank you, thank you. Practically everyone. Mulțumesc. Practic toată lumea. Să fim sinceri și să o spunem, practic toată lumea va beneficia de această dezvoltare, de dezvoltarea durabilă a acestei activități. Mai presus de toate, comunitatea locală, afacerile mici din regiune, din turism, industria turistică și afacerile locale și comunitatea în ansamblu. Va crea oportunități pentru locuri de muncă și va crea oportunități pentru investiții, investiții chiar naționale sau străine, iar pe termen lung va sprijini dezvoltarea durabilă a comunității locale. Însă nu numai, ci și pentru regiune în ansamblu, pentru că ați menționat foarte bine că există programe și tururi care inițiază, care încep din port, dar pot merge mai departe în interiorul uscatului, pe uscat sau chiar în apele transfrontaliere, așa cum a menționat Mateo. You mentioned very rightly that there are programs that and tours that initiate that start from the port but can be further in inland, mainland or even cross border offers as Mateo mentioned. This is exactly what we are trying to explore with this project and este exact ceea ce încercăm să explorăm cu acest proiect și să evidențiem aceste oportunități care vor aduce beneficii comunităților locale și regionale, iar scopul efectiv al implicării Centrului Internațional pentru studii la Marea Neagră în acest proiect este de a iniția și acest dialog politic, de a sprijini dialogul politic ca să obținem susținere politică, recomandările pe care le vom propune. Și sperăm că vom îndeplini în cele din urmă acest deziderat. Thank you. Mulțumesc. So, Mateo, you know that usually today is quite difficult to make money and particularly to make profit. So, in order to develop a sustainable. Așadar, Mateo, știi că de obicei în zilele noastre este destul de dificil să faci bani și mai ales să faci profit. Deci, pentru a dezvolta o activitate durabilă, trebuie evaluat întregul lanț valorii conectat la un anumit tip de activitate. Așadar, din această perspectivă, ce lanț valoric luați în considerare ca model de referință pentru a evolua contribuția fiecăreia dintre componentele lanțului valoric și modul în care profitul și activitatea ar putea fi sustenabile? Let's say the profit and the activity could be sustainable. Yeah, let's put it like that. I mean, the alternative, the traditional larger scale of cruise, basically you know. Da, să spunem așa. Adică alternativa la croaziera de dimensiuni mari tradițională, practic lanțul valoric este complex în sus, așa cum spunem noi, așa că există o mulțime de activități înainte de a vizita locurile, dar atunci când vă aflați în locul respectiv, vindeți, practic, câteva lucruri. S-ar putea să vindeți o vizită la plajă, s-ar putea să vindeți vizita unui hotspot, locuri culturale și restaurante, deci sunt destul de puține, dar relativ restricționate. Ideea pe care o discutăm acum, pe care o dezvoltăm, este să extindeți cu adevărat impactul local. Deci treceți de la croazieră, vizită mai mici, puteți planifica o utilizare mai bună a feriboturilor locale, poate adăugând extinderea destinației în locuri din apropiere, puteți oferi de asemenea o abordare diferită a turismului de coastă și maritim, puteți dezvolta legături cu sporturile nautice, scufundările, ați menționat călătorii pe mare din antichitate și șantierele navale, adică există o cantitate uriașă de activități, o cantitate tot mai mare de activități acum în zona patrimoniului subacvatic. Deci puteți chiar să dezvoltați anumite pachete care să permită cu adevărat vizitatorilor să experimenteze patrimoniul subacvatic, patrimoniul cultural, îl puteți conecta la yachting, dar și la navigație, puteți pune într-adevăr în valoare și domeniul pescuitului local. Puteți dezvolta un fel de activitate în domeniul pescuitului care susține alimentele de calitate și alimentele locale, astfel încât
cât să extindeți imediat acest lanț valoric către multe alte sectoare din apropiere. Și, bineînțeles, există o întreagă discuție și există o gamă întreagă de arii protejate în interiorul uscatului, pe coastă și pe malul mării, care ar putea beneficia de nave mult mai mici, ar putea fi ceva care poate stimula ceva. But let's start one by one and point on the main. Dar să începem cu una câte una și să punctăm principalele componente. Deci, în primul rând, vorbim despre infrastructură. Deci, ce fel de nevoi minime avem de acoperit în cazul porturilor de agrement sau tipul de locuri unde bărcile ar putea fi acostate? Da, acesta este un punct interesant și o discuție interesantă și eram pe punctul de a discuta asta cu echipa voastră. Dar să spunem că ok, nu trebuie să vă uitați doar la porturi, ci trebuie să vă uitați la infrastructura din apropiere, cum ar fi porturile de agrement. Apoi ai riscuri acolo. Aveți riscuri deoarece, evident, dezvoltarea portului de agrement și a iahturilor este deja o tendință. De asemenea, există riscul de a trece de la un model la altul fără să ne gândim la implicațiile mai largi. Deci, dacă spui ok, dezvoltăm atunci porturile de agrement și construim. Vindem mai multe iahturi, putem face asta, de fapt este un model în creștere. Dar ceea ce vedem în Marea Mediterană, de exemplu, este că dacă nu faceți acest lucru într-un mod care să impulsioneze cu adevărat porturile de agrement sustenabile, dacă nu faceți o planificare clară, dacă nu încercați să limitați dimensiunea și să respectați într-adevăr condiția de sustenabilitate, riscați să dezvoltați prea mult anumite zone, lucru care, la rândul său, va distruge cultura locală. Deci, dezvoltarea porturilor de agrement este importantă, iar porturile de agrement sunt, de fapt, foarte bune, dar trebuie să fie foarte bine concepute și gândite. De asemenea, dezvoltările locale legate de portul de agrement sunt în mod clar iahtingul și transportul maritim. Există o tendință în vânzarea și deținerea acestor iahturi, ceea ce este o problemă într-un fel, deoarece în privința achiziționării există un număr limitat de oameni care pot face asta și de multe ori există o tendință ca acele iahturi să rămână neutilizate, așa că există și o cugetare destul de interesantă acum. Ok, cum pot închiria sau stimula operatorii locali care mă pot ajuta să ofer un serviciu astfel încât, într-adevăr, să minimizez? Cred că aspectul pe care vreau să-l subliniez este că trebuie să găsești o modalitate de a minimiza dezvoltarea infrastructurii într-un mod în care să sporească beneficiile. Și făcând acest lucru, puteți crea, de asemenea, legături cu pescaturismul, puteți crea legături cu comunitatea locală și vizite în interiorul uscatului. Deci, pe măsură ce abordați fiecare element al acestui lanț valoric, trebuie să-l priviți din perspective diferite. Deci, nu cât de mult profit direct pot face, ci cât de mult impact pe termen lung pot face. Și cred că aceasta este... So, in principle, we can consider from one side the infrastructure like the port, or the berth where the boats are, let's say, coming, and this is one part of the problem. Deci, doar pentru a clarifica, în principiu putem lua în considerare, pe de o parte, infrastructura, cum ar fi portul sau dana unde vin embarcațiunile, și aceasta este o parte a problemei cu toate serviciile care sunt conectate la aspectul portului, ceea ce înseamnă vamă, avem autoritatea vamală și diferite alte servicii, poliția de frontieră și așa mai departe, care trebuie să fie localizate acolo și trebuie să asigure standardele internaționale. De cealaltă parte, avem embarcațiunile. Deci, embarcațiunile care ar putea fi la nivel local deținute de proprietari individuali sau poate exista un tip diferit de schemă pentru gruparea diferitelor tipuri de proprietari într-o schemă de partajare a timpului sau în alte tipuri de scheme. Deci, din perspectiva dumneavoastră, care dintre aceste abordări sunt foarte importante? Să punem accentul în principal pe port și dane, pe infrastructură și să părăsim iahturile și dezvoltarea acestora și așa mai departe, să crească bazat pe propria interacțiune sau să le considerăm integrate ca un serviciu. Așadar, în cele din urmă, să oferim doar 5 zile pentru ca un turist să aibă posibilitatea de a sta pe o embarcațiune, să navigheze cu embarcațiunea din Constanța de-a lungul coastei Mării Negre, to grow up based on their own, let's say, interaction, or to consider them integrated as a service. So at the end you offer just
5 days for a tourist to have the possibility to stay on a boat, to sail with the boat from Constanza along the coast of the Mexico. Well, it's a bit of a rhetorical question, right? So obviously it's the latter you say, but I will even go a bit further because in fact... Da, oh, este o întrebare retorică, corect? Evident, este a doua variantă pe care ați menționat-o, dar voi merge chiar mai departe, pentru că, de fapt, și cred că este un jargon obișnuit, dar poate că ar trebui să abordez un pic mai la obiect această discuție. Ceea ce priviți este, în realitate, o experiență, corect? Deci, dacă vin, ceea ce îmi place foarte mult să fac și am făcut când era posibil să vizitez România, vizitez coasta României și sunt interesat să experimentez locul, pentru că dacă sunt interesat de yachting, ceea ce este în regulă, dar atunci pot merge peste tot, astfel că dacă investești în ceva interesant, într-un yacht mare și dai bine, este în regulă, dar poate că nu rezolvi problema. Deci, de fapt, bineînțeles că trebuie să puneți bani pentru o infrastructură sustenabilă, sustenabilă, repet, și poate minimizând dezvoltarea, dar maximizând potențialul sustenabilității, desigur, trebuie să creați tot acest serviciu intangibil sau de sprijin care le permite oamenilor să vină și să facă asta. Dar cred că, paradoxal, trebuie să începeți de la bază, care este ceva de genul, ok, ce vindem? Și vă vindeți într-un mod pozitiv, știți? Cultura voastră, natura, subacvaticul. Deci, dezvoltarea pachetelor și cred că este aproape un punct de plecare, deoarece pe baza a ceea ce puteți oferi și a ceea ce aveți, vă puteți gândi. Ok, deci cum dezvolt infrastructura pentru a ajunge acolo? Trebuie să construiesc ceva nou sau poate doar să renovez ceea ce există? Ar trebui să investesc în lucruri noi sau poate să mă întorc la unele elemente tradiționale care, de fapt, pot crește dorința lui Mateo, a Georgiei și a altora de a veni. Așadar, aș face chiar un următor pas. Aveți cu adevărat nevoie. Odată ce înțelegeți filozofia și de aceea vrem să avem un atelier local cu o relativă diversitate a actorilor locali, pe cât posibil, aveți nevoie cu adevărat să începeți din interior. Este o abordare cam spinoasă, ok. Ce sunt eu? Ce vreau să le arăt oamenilor? Ce tip de lucru aș vrea să aprecieze oamenii? Și, începând de acolo, construiți restul, care, evident, va avea un impact asupra infrastructurii. Dar pentru a încheia, într-adevăr, dacă credeți că asta înseamnă să faceți investiții în infrastructură, iar oamenii vor veni, cel mai probabil că veți recrea o problemă. Doar ceea ce am vrut să spun este extrem de important chiar și pentru croaziera pe distanțe scurte să ai o strategie clară, nu-i așa? Da. Deci aceasta este elementul de bază. Deci vă rog, Georgia, detaliați acest lucru. Doar pentru a adăuga la cele spuse de Mateo, ar trebui să ne uităm la această situație, da, la nivel local, pentru că o mărime nu se potrivește tuturor. De aici proiectul, de aici și atelierele locale, deoarece fiecare regiune este unică și trebuie să te uiți cum să o dezvolți în modul ei unic. Dar, în același timp, trebuie să privim într-o abordare holistică, implicând toate sectoarele și toate aspectele, nu doar infrastructura sau yachtingul, ci și industria turismului și posibilitatea turistului de a ajunge la port, dar să aibă oportunitatea de a vizita interiorul uscatului și de a nu pierde nicio oportunitate extraordinară care se află în apropiere și nu doar de a rămâne în jurul portului. Iar portul Pireu este un bun exemplu, deoarece, în ultima vreme, municipalitatea a avansat, a creat o infrastructură bună pentru a întâmpina croaziere de dimensiuni mari, dar acum municipalitatea și primarul se uită la un plan de afaceri privind la cum să susțină afacerile locale, deoarece turiștii ajung în Pireu, iau autobuzul și merg să viziteze imediat Acropola. Dar afacerile locale din jurul portului nu beneficiază de pe urma turiștilor. Deci, așa cum am spus, necesită o abordare unică asupra nevoilor și priorităților fiecărei regiuni și fiecărui port, dar în același timp necesită o abordare holistică pentru a implica toate părțile și pentru a le asculta nevoile și prioritățile și a încerca să susțină toate părțile implicate. Și acest lucru se potrivește, de asemenea, cu ceea ce am spus mai devreme, că necesită cooptarea părților interesate din domeniul politic, de la administrația națională la autoritățile regionale și locale.
Dacă mai pot adăuga la asta, desigur, vreau să spun că, în cele din urmă, punctul de cotitură este analizarea potențialului operatorilor locali de turism sustenabili. Deci, aceștia există și în România, există și în altă parte. Este o piață în creștere, pentru că, în final, vrei să spui, vrei să promovezi frumusețea unui loc, a unei culturi, a unui patrimoniu. Deci, trebuie să începeți prin implicarea și promovarea operatorilor care sunt capabili să aibă un dialog. Și există ideea noastră, adică în zona Mării Mediterane, dar și a Mării Negre, având loc discuții chiar și cu ONG-urile locale care se ocupă de ariile naturale protejate, care nu găsesc nicio modalitate intruzivă de a intra într-un ecosistem fragil și vindeți cu adevărat experiențe frumoase care au o cerere potențială interesantă. Ultimul lucru pe care am vrut să-l fac, să-l spun, este, și poate atunci putem discuta mai departe, dar un pas următor în acest sens este, de asemenea, nu numai că vrei să te uiți în plan local, ci mai larg. Există un potențial și asta încercăm să facem ca un al doilea pas, bine, de fapt, pe tot parcursul proiectului. Da, dialog local pentru că vrei să vinzi frumusețea locală, dar este important și este un potențial de a avea un dialog între locuri la nivel regional, deoarece, în cele din urmă, vrei să vinzi Marea Neagră pentru propria frumusețe și dacă definești o ofertă specifică, o ofertă tematică sau un tip de cooperare, sau mergi înapoi la oameni care merg cu iahtul sau cu navele cu vele în jurul Mării Negre și se opresc în zone, există un potențial și în zilele noastre aveți tehnologia pentru a o face, puteți folosi aplicații, puteți utiliza instrumente, astfel încât nu aveți de făcut o mulțime de investiții. Investiții fizice, investiții în infrastructură. Trebuie să faceți o mulțime de investiții într-o relație de tip soft între oameni din anumite locuri, dar și de-a lungul Mării Negre. Asta încercăm să facem noi. That's what we're trying to do. Thank you very much. Unfortunately, the time frame of our Da, mulțumesc foarte mult. Din păcate, intervalul de timp al emisiunii noastre este limitat, așa că trebuie să ajungem la sfârșitul acestei prime discuții. Sper că aceasta va fi doar începutul acestui tip de schimburi de idei și opinii, deoarece în perioada următoare, în timpul implementării proiectului, vor exista diferite tipuri de rezultate și poate că va fi foarte frumos să reveniți și să luați toate aceste tipuri de elemente și să încercați să le împărtășiți cu ceilalți oameni. Așadar, în încheiere amândoi, dacă doriți să spuneți câteva cuvinte în încheiere, deci să începem cu Georgia. Share them with the other people. So just for closing, both of you, if you would like to say a few words for the closure. So let's start with Georgia. Thank you first of all for the invitation. Vă mulțumesc în primul rând pentru invitație și pentru oportunitatea de a prezenta proiectul. Tocmai a început, așa că vom fi aici pentru a discuta rezultatele și constatările inițiale. Aș dori, de asemenea, o mică secundă să spun că implementăm și un alt proiect privind turismul cultural în comunitățile de coastă, care se leagă foarte mult de acesta, croaziera de dimensiuni mici. Așadar, ne vom bucura să ne întâlnim din nou în viitor, când va apărea oportunitatea de a discuta și despre turismul cultural. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și mult succes cu emisiunea. Thank you very much. Mulțumesc mult, Georgia. Mateo. Yeah, thanks Eden. Da, mulțumesc, Eden. Încheiem, dar aceasta este de fapt o deschidere, nu? Deci acesta este un început și așadar am luat un aperitiv și da, într-adevăr, să rămânem în contact și sunt foarte fericit să văd cum merge acest lucru înainte. Există, de asemenea, o mulțime de discuții suplimentare despre cum să creăm rețele pentru protecția și valorificarea patrimoniului cultural subacvatic, așa că văd bucăți de procese pe care încercăm să le... Da, nu putem vorbi și deschide toate acele subiecte. Așadar, încă o dată vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitatea dumneavoastră, pentru că v-ați alăturat nouă și ne-ați împărtășit gândurile voastre într-o zi atât de importantă și vă așteptăm la celelalte ediții ale acestei emisiuni. Mulțumesc! Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! La revedere! Domnișoarelor, doamnelor și domnilor, încheiem această ediție a emisiunii Dobrogea Albastră cu acest subiect care cu siguranță că va fi reluat în mai multe ediții ale emisiunii noastre legate de
croaziere și transport costier în zona Mării Negre. La revedere!